Salutare! Astăzi aș vrea să vorbim despre sport, cât de important el este pentru viața noastră și de ce noi îl punem pe ultimul loc în viața de zi cu zi. Și o să-ți dau 6 motive pe care trebuie să le știi ca să începi să faci sportul chiar începând de ziua de astăzi. Și aș vrea să încep cu proverbul: mișcare este viață. Și o să-ți dai seama de ce este anume așa. Prima, sistemul cardiovascular, inima. Sportul te ajută la o funcționare mai bună a inimii și te scapă de toate bolile acestea. 2. Sistemul muscular. Susține sistemul osos și este vital pentru viața noastră, deoarece toate mișcările pe care noi le îndeplinim zi de zi depind de mușchi. 3. Sistemul nervos. Ai observat vreodată cât de bine te simți după ce ai făcut efort fizic? Că ești mai plin de viață, mai fericit și toate grijile și problemele care au fost pe parcursul zilei de parcă au dispărut. Sportul este perfect pentru relaxarea sistemului nervos, îți ridică dispoziția și starea spirituală. 4. Disciplina. Sportul te disciplinează în tot ceea ce faci. Ai observat că oamenii care fac sport sunt mult mai disciplinați și ordonați în tot ceea ce fac, începând de la mâncare, terminând cu agenda de zi pe care o au. 5. Imunitatea. Sportul stimulează toate procesele metabolice din organism, permite organelor să lucreze mai bine, stimulează imunitatea. De aceea oamenii care fac regulat exerciții fizice se adresează mult mai rar la medici decât cei care nu o fac aceasta. Și 6. Silueta pe care ți-o dorești. Datorită efortului fizic și exercițiilor, poți obține silueta pe care ți-ai dorit-o de mult, să te simți mult mai încrezută în tine și cu ajutorul acestea să-ți obții toate scopurile. Pentru că pentru noi femei este foarte important să ne simțim bine, să arătăm bine. De aceea, dacă te-a motivat videoul meu, ridică-te și începe să faci exerciții fizice chiar acum. Nu lăsa de luni, nu lăsa de luna următoare, chiar acum, pentru că acum poți să-ți schimbi modul tău de viață, acum poți să te simți bine și să știi că este gratis. Mamele care pe mine mă urmăresc ar putea să mă întrebe, dar cum rămâne cu treburile casnice? Când să fac eu sport? Foarte ușor. Complexul meu de exerciții durează 30 de secunde. Fă-ți timp atunci când copilul tău doarme. Pune sănătatea ta în prioritate. Pentru că o mamă fericită este un copil fericit. Noi, mamele, femeile, suntem acei care creiem dispoziție bună în casă. De aceea de dispoziția noastră depinde și dispoziția din casă. Dacă te-am motivat să începi să faci sportul chiar de astăzi, atunci pune un like și un subscribe la acest video și împarte-te și cu prietenii tale, pentru că eu sunt sigură că și ele au nevoie de motivație. Pe curând!